Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi fac citirea pentru weekend, pentru zilele 11 și 12. Haideți să vedem ce avem aici. Pentru data de 11, în tarot avem justiția sau dreptatea. O situație care cere echilibru. Și în Lenormand avem biciul. Biciul care poate crea foarte multă agitație, comunicare nefolositoare, ceva obositor în jurul meu. Puteți avea de-a face cu, nu știu, cineva care are activități sportive, chestii de genul acesta. Sau cu bârfe în contextul acesta, pentru că păsările înseamnă comunicare. Înseamnă vorbesc mult și nefolositor. Însă, cu justiția aici, care echilibrează foarte mult situația, putem avea un weekend în care să ne ferim de bârfe, să le ocolim, să vedem cine ne este cu adevărat alături. Poate dacă cineva ne-a dezamăgit acum să îi vedem adevărata față, pică măștile. Avem și spânzuratul. Se face lumină într-o privință, în sfârșit știu exact ce am de făcut. Capăt un soi de perspectivă nouă, mă luminez într-o privință, găsesc soluția, văd adevărul fără filtre, dar nu este un weekend pentru acțiune, ci este un weekend pentru liniște, pentru intuiție și pentru a face lucrurile corect sau pentru a remedia niște greșeli. Eu nu spun că voi, ci asta este energia. Niște greșeli. Cineva acum cugetă, da? Stă strâmb și judecă drept. Oare ce-am făcut? Oare ce-am creat? Oare ce-am lăsat în urmă? Să vedem. Așa. Mai luăm în astrologie. Capricorn, exact guvernatorul casei a 10-a, care înseamnă lordul karmei, justiția. Casa 10-a vorbește despre realizările mele. L-am avut ieri, vedeți că sunteți într-o călătorie, sunteți pe un drum al evoluției voastre. Povestea este a voastră. Tarotul vorbește despre călătoria nebunului prin viață. Nebunul fiind noi, în sensul că putem avea totul sau nimic. 50-50, trebuie să stăm în echilibru. Asta face și Capricornul. Dar Capricornul este stăpân pe situație. Astăzi puteți fi stăpâni pe situație. Puteți evita bârfe, puteți evita o comunicare nefavorabilă. Sau, dacă comunicați cu persoana iubită, nu vă aruncați în conflicte, în discuții aprinse, certuri, dat mesaje, telefoane, trimit. Nu, este o zi, este un weekend, de fapt, în care să stăm liniștiți și să privim către echilibru. Asta este cuvântul. Ce mai avem? Din nou, abundență. Fericirea de a fi. Să mă bucur de lucrurile pe care le am, să înțeleg că tot ce se va întâmpla în weekendul acesta, de fapt, mie îmi ridică vălul de pe ochi. Spânzuratul este cumva asociat cu mitul lui Odin, din mitologia nordică, cel care și-a dat ochiul pentru cunoașterea înaltă, cel care a stat 9 zile în cap, legat așa, pentru iluminare. Deci s-ar putea să fie nevoie să faceți un sacrificiu. Poate să nu spuneți tot ce vă trece prin minte, pentru că așa este mai bine. Sau să filtrați, da, informațiile astăzi. Ce vreți să spuneți? Echilibrul. Se face dreptate simplu, fără să faceți voi nimic. La nivel de relație, uite cum ne poartă încă energia de ieri.
La nivel de relație, cineva este tare nelămurit într-o privință. Aveți aici pe cineva care este foarte confuz, vrea multe și face puține. În primul rând, cineva planifică foarte mult o independență, o stare materială foarte bună. Persoana la care voi vă gândiți acum este fie ocupată la serviciu, fie serviciul este tot ce are el în minte. Dar asta îi dă lui sau ei, faptul că are bani și stabilitate, oportunitatea de a se prezenta matur și stabil, pentru că așa se vor naște acele idei în capul său, în mintea sa, de a veni către voi stabil. Nu este, după cum spuneam, un weekend de acțiune. Toate sunt cărți de pregătire. Cineva pozează în fața voastră, să știți, stabil, super adunat, super încrezător. Am din nou struguri aici. Dar când colo, ce să vedeți? E cu susul în jos. Fix invers este situația. Este un copil temător, că vorbim despre o femeie, că vorbim despre un bărbat, care habar nu are ce să facă cu viața în acest moment și cântărește opțiunile. Nu știe încotro să o apuce. Are de ales și planifică ceva. Ce planifică? Are niște certuri, niște conflicte. Se află foarte mult în planul mental. Persoana la care voi vă gândiți aici, că sunteți căsătoriți, că sunteți separați, că sunteți divorțați, traversează niște provocări, posibil la nivel financiar. Poate vă datorează vouă niște bani și nu știu de unde să-i scoată. Cineva vrea să spună adevărul, cineva s-a săturat de luptă sau mintea lor în sfârșit, cu biciul aici, îi face să accepte o situație așa cum este, cu spânzuratul, pentru că așa trebuie să se întâmple. 9 de bâte. Se apără. Cineva se apără de voi sau voi sunteți cei care în sfârșit vă apărați. Aici a fost realmente un câmp de luptă. Dar cineva se și pleacă în fața voastră. Cineva se pleacă în fața voastră. Poate că acum vă respectă și că acum înțelege pasiunea. În mod cert, aici a fost multă pasiune. 9 de spade. Foarte prins în gânduri, foarte prinsă în gânduri. 9. Au ajuns la un final. Au ajuns la un final și cred că vor să comunice de data aceasta corect sau în sfârșit să rupă tăcerea. Asta este aici. Să rupă tăcerea. Cineva rupe tăcerea. Știe că vrea să facă chestia asta, plănuiește să facă chestia asta, dar nu știe cum. Și acum se gândește, macină într-una. Uite, 9 de cupe, asta vrea să facă, să rupă tăcerea. Nu știe cum, e teamă de confruntare. Pentru foarte mulți dintre voi, pentru alții dintre voi, dacă sunteți căsătoriți sau sunteți într-o relație, drumul acesta al confruntărilor directe câteodată este sănătos, însă trebuie să fie echilibrat, pentru că întotdeauna există un adevăr al tău și un adevăr al meu. Aici văd fluturi, situația se schimbă, deci dacă ați traversat în relație, în cuplu, în familie, provocări, acestea se opresc și se armonizează, se schimbă, situația evoluează în bine. 10 de monede. Situația dintre voi doi se stabilizează, dar nu înainte ca această persoană să-și facă ordine în minte. Pentru că în acest conflict, în acest moment, se ceartă singur, se judecă singur.
Deci persoana la care voi vă gândiți acum trece printr-un proces de transformare, dar este ca și când se automutilează, își dă singur sau singură cu biciul pe spinare. A avut parte de niște experiențe, eșecuri, care l-au doborât și acum a înțeles. A înțeles ce trebuia să se întâmple. A înțeles, nu știu, s-a maturizat. Cred că a avut parte de un naș sau de o nașă. Ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Și a găsit nașul, nu pe voi. Și atunci a înțeles niște lucruri foarte importante. Și asta schimbă complet situația aici. Uite, spânzuratul. Asta i-a băgat în confuzie totală, în șoc. Șoc. 6 de cupe. Și vor să revină, dar nu știu cum. Că nu știu dacă mai au cum. Iar voi, dacă emiteți de la capătul celălalt al firului tensiune și nervi, sau, nu știu, eu dau doar exemple, nu spun că o faceți, nu manifestați nimic bun. Marea Preoteasă. Vor ieși niște lucruri la suprafață. 2. Niște lucruri. Tot ce v-am spus aici este cumva în mintea lor, în subconștientul lor. Nu vor ca voi să știți că ei nu sunt bine. Ei în fața voastră pozează ca a fi bine. Înțelegeți? Apare 9 de monede care spune ce zeu, ce zeiță sunt stabil, sunt bine și când colo talmeș, balbeș, pilaf. Uite, pilaf. Ascunde. Deci persoana la care voi vă gândiți ascunde realitatea. Ascunde o realitate. Posibil să ascundă și niște lucruri despre care voi să nu știți. Nebunul. Dar își vor asuma un risc să iasă din tăcere. Plănuiesc să își asume acest risc. Să facă un pas înainte. Și dacă vin către voi, vin ca regele de spade. Vedeți că se leagă energia de cea de ieri. Vin ca regele de spade. Și atunci voi nu trebuie să luați sabia, pentru că ei vin cu capul plecat către voi, uite. Și atunci, conform zicalei, capul plecat, sabia nu-l taie. Să fiți stăpâni pe voi, pe emoțiile voastre și pe mintea voastră, pe gândurile voastre, pentru că așa se echilibrează situația și așa apare progresul. Comunicarea nu trebuie să fie acidă, din ceartă, și aveți o alegere de făcut. E liberul vostru arbitru, cum veți manifesta de aici. Se duce situația spre 13, spre moartea, deci se poate transforma. Ce vă spun astăzi, dacă vă uitați peste 5 zile, este perfect valabil, pentru că timpul cuantic este doar acum. Sunt salturi cuantice, totul se întâmplă așa, nu așa. Bun. La partea de plan material, moartea. Asul de bâte, moartea, regina de bâte și 3 de cupe. Aveți o realizare. Semnați niște acte. În sfârșit aveți o reușită. Începeți ceva nou în care aveți foarte mare încredere, o promovare. Vi s-au dat responsabilități pe mână care vă bucură sau veți primi în curând responsabilități pe mână care vă bucură. Începeți o afacere nouă pentru foarte mulți dintre voi, dar veți avea nevoie de colaboratori. Nu puteți să duceți ce vă gândiți voi neapărat singuri, de unul singur. Se transformă aici cumva bugetul vostru financiar. Vă vine un câștig neașteptat, o sumă de bani la care nu vă gândeați. Nu vă trece nici prin minte, nici vouă, nici mie, că și pe mine mă include citirea. Dar are legătură cu o materializare din suflet. Ceva care are un sens și un scop caritabil sau nobil. Ce vreți să faceți cu bănuții aceia? Nu spun că îi luați și îi dați, spun că e ok, că universul permite pentru că nu încalcă nicio lege. Este ceva cinstit și corect aici.
Uite, este ceva, cred că plătiți avansul vreunui concediu sau aveți nevoie de ceva pentru voi, pentru sufletul vostru, pentru eliberarea voastră, pentru sănătatea voastră, expansiune, bucurie, joacă, împlinire, concediu, paradis, da? Deci clar vă vin niște bani, dacă vreți să planificați ceva acum, lăsați lucrurile să se întâmple pentru că se materializează și se materializează foarte frumos. Uite, Wealthy Man, 13, da? Se schimbă, avem aceeași confirmare că pot primi abundența. Deci o sumă neașteptată. Moartea, 13, poate pe o dată de 13, să știți că 13 este un număr norocos, cred că am mai vorbit despre el. Iar la partea de stare emoțională, măi, eu iubesc tarotul, dar nu că tarotul, iubesc energia și simbolurile, nu știu dacă v-am spus vreodată, deci iubesc claritatea asta, pur și simplu, și nu vorbim despre ghicit viitorul. Iubesc cum lucrurile au sens, pentru că toate au sens. Când au sens? Când te iluminezi, când te dai un pic la o parte din joc, din minte și din trăiri și spui, stai puțin. Ia stai puțin. Uite, este o pauză acum, într-adevăr, prin care tu să capeți o altă perspectivă, o nouă perspectivă de materializare, prin care tu, că ești domn, că ești doamnă, că ești bărbat, că ești femeie, să materializezi, să naști ceva nou. Și naști ceva nou este ca și când ai naște o lume întreagă. Poți naște o familie, poți naște un copil sau poți naște o idee fabuloasă. Asul de spade înseamnă iluminare. Semnez acte care îmi dau mie dreptul egal la ceva. Nu știu la ce. Spânzuratul, pești, balanță, taur. Am descoperit direcția în care merg. Dacă direcția în care merg a fost blocată, este pentru că eu trebuie să ajung la abundență. Și nu puteam în direcția aia. Nu puteam merge acolo. Pentru alții dintre voi este blocat un demers care are legătură cu ceva medical sau așteptați o aprobare care implică instituții de stat, guvern, casa de asigurări, de astea nu mă pricep, și veți primi. Veți primi. Ceva ce are legătură cu cardul de sănătate, pentru că împărăteasa înseamnă bani, deci card, vorbim despre sănătate, deci sănătate. Sau poate cu un card, se alimentează un card. Nu știu care. Intră niște bani care până acum au tot întârziat să apară. Uite, regele de bâte. Se aprinde un foc, măi. Se aprinde un foc și știți, voi știți că vine către voi iubirea, voi știți că vine către voi abundența. Știți, cumva, nu știu, vă treziți dimineața și parcă știți că ceva bun urmează să se întâmple. 10 de bâte. Da, vă simțiți mai bine. Unii dintre voi obosiți, aveți grijă, da? Aveți grijă că trebăluiți într-una. Poc, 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 uite așa, titirez, aveți grijă, un pic de pauză, da? 4 de monede. Un pic de pauză pentru că faceți foarte multe lucruri deodată și nu aveți grijă de voi. Atenție la dietă, atenție la excese de orice fel, de orice natură, somn puțin, mâncat prea mult. Înțelegeți chestii de genul acesta? Și 3 de monede. Cereți ajutorul. Aici văd că vă îngrijorați pentru cineva din familia voastră care este obosit sau care are acum o provocare pentru care voi sunteți perfect capabili să vă oferiți ajutorul. Dar una peste alta, la nivel emoțional, să știți că sunteți împărăteasa. Împărăteasa este extraordinar de intuitivă. Ea simte dinainte tot. Simte. Și știe că merită, nu se întreabă vreodată merit, nu, ea se trezește din pat dimineața și știe clar că merită, asta este în mintea ei. Și atunci, cumva, voi puneți mâna pe ceva care acum vă produce stabilitate
și în sfârșit urcați o treaptă sau vi se umple cardul, nu știu ce card, nu știu cum, dar aveți o reușită care pe voi vă face să vă simțiți extraordinar de bine astăzi. Șapte de monede. Trebuie să aveți un pic de răbdare, dar în egală măsură știți clar că vine către voi ceva bun, pentru că ați avut răbdare, pentru că semințele deja au fost plantate acolo. Vă reveniți după o condiție medicală care a persistat o perioadă de timp. Da, vă reveniți și vă veți simți foarte, foarte bine, foarte bucuroși. Dansați un pic, nu știu, ceva, puneți-vă muzică bună, citiți o carte bună. E de bine aici, e de bine, e roz de prăjituri cu miros de vanilie. Așa, semnele astrologice, cred că ieri am uitat, mă mai scuzați și pe mine. Când mi-e foame, când mi-e somn, sunt și eu om. Avem așa, la relație, Taur, Fecioară, Taur, Pești, Capricorn, Berbec, Gemeni, Leu, Fecioară, Pești, Pești din nou, Vărsător, Vărsător și Săgetător. La partea de stare materială, Scorpion, toate semnele de foc, dar foarte puternic Leu și Berbec, Rac, axă cardinală, deci clar se vor întâmpla lucruri. Cardinal înseamnă acțiune. Punct ochit, punct lovit. Iar la starea emoțională avem Fecioară, Pești, Fecioară din nou, nu, avem Săgetător, Fecioară, Pești, Capricorn, Taur, Săgetător, Taur, Balanță, Leu, Pești, toate semnele de aer. Aveți de toate astăzi, o salată cu de toate în care voi alegeți ce ingrediente puneți pentru a vă face bine. Talismanele. Uite, copacul vieții și floarea vieții. Avem doi copaci, vedeți? Energie din pământ. Cred că trebuie să faceți niște mișcare. Ia uite, frunza. Foarte mulți dintre voi veți materializa fie ceva ce are legătură cu roșu, fie roșu este o culoare importantă, ceva de bază, ceva, o necesitate primară în viața voastră, în casa voastră, uite, roșu. În 4 luni de acum încolo. Ceva ce are legătură cu ora 4 și cu toamna cu septembrie. H. Armonie. Sau ora 4. Săgetător am aici, Leu am aici, multă energie de foc, voința inimii mele se extinde, iubirea crește, Venus, bani. Primesc niște bani pe care mi-i doresc foarte mult, îi aștept de foarte mult timp, uite, și acum îi primesc. G, inițiala G, F, inițiala F, Fecioară, v-am spus toamna, Leu, Fecioară, August, luna august o văd. Nu trebuie să te dai bătut niciodată, pentru că viața este așa cum este, dar tu întotdeauna ai drumul tău, calea ta, nordul tău și pe care tot timpul îl cucerești. Dacă te uiți în urmă, vei vedea prin cât ai trecut și vei vedea că asta te-a făcut înțelept și că asta te duce la iubirea de sine. 4. Casa. Ai o realizare mare la serviciu sau pe plan financiar. Pentru fiecare dintre noi, mare înseamnă ceva. Vă mulțumesc cu drag, vă îmbrățișez tare. Am auzit ceva de artă și Bach. Nu știu, sunteți cântăreți, sunteți pictori, scriitori, chestii de genul acesta. Felicitări, lăsați arta voastră să circule. Fotografi, nu știu, chestii de genul acesta, compozitori, șefi, gătiți bine. Voi știți. Vă îmbrățișez tare, să fiți bine și să ne reauzim sănătoși. Pa, pa!